Salutare tuturor și bine v-am regăsit! Astăzi vreau să fac un video informativ, să vă anunț că miercuri, joi și vineri nu vom posta deloc niciun videoclip, deloc, pentru că în seara asta vă fac un singur live și da, vreau să vă mai anunț încă ceva, că pe data de 25 martie sau 25 ianuarie sau ianuarie ăsta, august, septembrie, octombrie, nu știu, deci e mult. Nu voi posta, adică nu voi posta, va fi un concurs, nu știu când, dacă îmi dați 2 secunde, stați 2 secunde. Ok, gata. Stați că vă spun eu acum, că o să-mi notez, deci chiar o să-mi notez, nu vreau să uit. Că va fi ori un concurs, ori nu o să postez, nu știu. Deci asta chiar vreau să văd. Dați 2 secunde să ne uităm. Deci, așa. Așa, deci am aici un tabel. Stai să mă uit ca lumea pe el, că mi-am făcut un tabel. Și apa așa. Aici. Așa. Iarăși. Stați. Deci, stați că vă anunț eu imediat. 5 minute, vă rog frumos, dacă îmi dați la dispoziție să caut și să notez, bineînțeles, că trebuie să și notez, să nu uit. Așa, uite aici. Deci, suntem în februarie. Deci, suntem în data de 16. Da. Deci, vreau să vedem cam în... Stați 2 secunde. Scuzați-mă, videoul ăsta să fie lung. Până voi căuta eu aici, că m-a anunțat încă un prieten de-al meu, că dacă pe luna tare, dar nu știu dacă o mai țin minte, voi vorbi cu el să ne spună dacă... și poate o să vă anunț. Nu știu, deci chiar nu știu, stați să caut, că găsesc repede, numai... Aha, deci în mai, nu în mai, martie, pe data de 13, da, deci pe data de 13 va fi concursul. Deci stați să-mi scriu aici să nu uit. Deci data de 13. Dați 2 secunde să trag laptopul mai așa, că l-am mămurit în mine și n-am loc unde să scriu de așa pe data de 13 martie
concurs. Și scriu aici Y, să nu uit, Bun, și am mai găsit încă o problemă, că pe data de, tot în februarie, acum va fi februarie, pe data de 25 nu voi filma deloc, nimic. Așa că stați 2 secunde. Da. Bun. Să vedem. Așa. Nu, bun. Da. 2 secunde. Atât și atâta. Bun. Cam asta a fost tot pentru astăzi. Nu uitați să vă abonați, să lăsați un like și ne vedem data viitoare la un nou episod. Bye!